Prefectul județului Gorj, Alin Văcaru, este străin de stadiul lucrărilor de modernizare a drumului național 66 pe defileul Jiului. Acesta a declarat că nu știe în ce proporție s-a recuperat din lucrările întârziate și cât mai trebuie lucrat până la inaugurarea tronsonului. Văcaru susține însă că noutățile referitoare la ceea ce se întâmplă pe DN66 le află de la șeful secției de drumuri naționale Târgu Jiu, Ion Tudor. Discuțiile aprinse din cauza lucrărilor întârziate pe DN66 au dispărut după vizita directorului Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri Naționale din România, Narcis Neaga. Autoritățile județului nu s-au mai arătat îngrijorate de evoluția acestora și susțin că totul decurge conform graficului. Prefectul județului Gorj, Alin Văcaru, a declarat că până la finalul anului are garanția că se va circula fără restricții pe acest tronson, însă nu a știut să spună care este procentul rămas din lucrări până la inaugurare. Nu știu, v-am explicat la momentul respectiv, nu sunt specialist și nu știu cu proporțiile, pentru că sunt lucruri foarte mărunte care se pot face foarte repede. Ce vă spune domnul Tudor? Nu-l întrebați. Domnul Tudor îmi spune că se lucrează conform graficului și că nu sunt probleme în momentul de față. Și-l credeți? Normal că-l cred. La vizita lui Narcis Neaga, lucrările nu erau în grafic, erau în întârziere mare. Acum au ajuns la zi cu ele? Nu știu dacă au ajuns la zi cum ar fi conform graficului, normal ar trebui ca anul acesta să termine acel drum 100%. Ideea că se recuperează din lucrările care au bătut pasul pe loc mult timp a fost susținută și de șeful județului Ion Călinoiu, care spune că sfârșitul anului este termenul limită pentru finalizarea acestora. Beneficiarii sunt Compania Națională de Drumuri și Autostrăzi din România. Ce vedem? Vedem că pe zi ce trece se recuperează restanțele și este un lucru bun. Și Transalpina va fi deschisă permanent și pe defileul Jiului lucrările vor fi într-un stadiu cât de curând încât să avem covor asfaltic care să asigure o circulație mai bună în mijloacele auto. Contractul cu firma care se ocupă de modernizarea porțiunii de drum de pe defileul Jiului a fost la un pas să fie reziliat din cauza lucrărilor întârziate. În final, după vizita făcută de Narcis Neaga, directorul CNADNR, muncitorii s-au reîntors pe șantier.